Este un pas firesc și extrem de important faptul că politicienii susțin noile măsuri și legea privind combaterea violenței domestice. Faptul că prelungirea ordinului de protecție pentru victime reprezintă o garanție reală de siguranță și nu doar un document, în sfârșit, statul începe să înțeleagă că o victimă nu poate să se vindece singură peste noapte și are nevoie de protecție constantă și sprijin real. La fel de necesar este și pentru agresori. Am specificat că agresorii incluși în programe de consiliere psihologică, reeducare, ca violența să nu se mai repete, traumele lor din copilărie sau din viață, nu trebuie să le aplice pe femeia sau iubita sau prietena de care s-a îndrăgostit. Prin aceste măsuri, consider că România în sfârșit a făcut un pas important înainte.